Salutare și bine v-am regăsit la un nou vlog. Astăzi o să vă arăt cum să faceți o brățară din aceasta, din elastice. Și nu uitați, dacă ați intrat pe acest videoclip, să dați un like și un subscribe. Să nu mai legi și să începem. Pentru prima oară o să avem nevoie de acest material care să aibă aceste dungi. Acest, nu știu cum să zic, această micunealtă. Și niște elastice de ce culoare vreți voi. Eu mi-am ales de mai multe culori. Și două elastice, eu așa mi-am ales, voi puteți să nu faceți așa. Bun, pentru a vedea, deci avem nevoie de acest elastic pe care o să-l înfășurăm așa și o să-l punem pe aceste două, cam așa ar trebui să fie. Bun, apoi ne trebuie alt elastic, nu contează ce culoare, dar eu vreau să fac o brățară curcubeu și îl punem deasupra celuilalt, cam așa. Apoi luăm și mai punem unul, iar apoi cu această unealtă, nu trebuie neapărat să luați această unealtă, doar că pe mine mă ajută și cred că vă ajută și pe voi, și luați acest cel mai de dedesubt elastic și îl puneți deasupra, așa. Mi-e cam greu să lucrez ca să vedeți și voi. Și gata, iar apoi mai punem un elastic și continuăm. Luăm unul de aici, îl punem deasupra. Hop, asta scriem la două. Și tot așa. Deocamdată ar trebui să arate așa. Și când o să continuăm, o să vedeți. Și puteți să-l mai dați din când în când în jos pentru a... nu știu cum să zic, pentru ca să nu se ducă prea în sus, că după aia nu vă mai iese, deci da. Și tot așa luați din elastice și le puneți pur și simplu. Și continuați. Așa ar trebui să arate deocamdată. Așa ar trebui să arate. Iar apoi trebuie să faceți același lucru continuând. Eu am întors spre mine pentru a putea să fac și eu, adică să-mi fie ușor și mie să fac, așa nu prea mi iese când arăt și la cameră. Și tot așa continuați. Iar când brățara este destul de lungă cât v-ați dorit, în capăt puneți, vă trebuie acest S, uitați așa arată, pe care trebuie să îl puneți. Uitați așa, pe cea mai de jos, o luați, o țineți așa și puneți acest S așa. Și cam așa. Iar apoi trebuie să continuați. Pentru a face brățara, trebuie să aveți și destul de multă răbdare, pentru că durează. Nu durează foarte mult, cam la un sfert de oră, să zicem, pentru a face o brățară din aceasta. Și tot așa până devine din ce în ce mai lungă. Dacă observați, deja s-au făcut pătrățele. Și tot așa până vă iese așa ceva, iar apoi legați S-ul de cealaltă parte. Haideți să vă arăt eu acum. Eu cred că am să fac un inel pentru a nu dura foarte mult acest videoclip.
Și trebuie pur și simplu să puneți tot așa. Ar trebui să vă fie ieșit așa. Iar apoi, uitați, haideți că vă mai arăt. Puneți un elastic. Stați, uitați, dacă e prea sus, îl mai dați în jos. Apoi, puneți un elastic. Apoi, luați de aici, de cel mai jos, și puneți așa peste. Pur și simplu. Iar apoi mai puneți un elastic. Și tot așa repetați aceeași mișcare până când brățara sau inelul sau colierul sau ce vreți voi să faceți este de ajuns de lung. Și tot continuați așa cu ele. Și trebuie, când este prea sus, îl mai dați în jos. Aici vă trebuie destul de multă răbdare și să nu vă enervați că nu vă iese ceva. O luați de la capăt și uitați, așa vă iese. Și trebuie să continuați tot așa până este gata brățara. Eu am să mai continui până termin cu roșul, pentru că apoi să vă arăt cum se leagă. Și tot așa, uitați. Luați, puneți. Și invers, luați de aici, luați de cel mai jos elastic și îl puneți sus. Iar apoi mai puneți un elastic, mai împingeți, luați de cel mai jos elastic, îl puneți sus. Stați puțin că m-am încurcat un pic din cauza... Eu nu sunt foarte bună, adică astăzi am primit setul, vă dați seama, și am învățat deja să fac. Și așa ar trebui să vă iasă. Și apoi continuați. Ok, și apoi continuați. Până când, stați că nu găsesc prinzătoare. Ok, luați de prinzătoare când nu mai vreți să faceți. Fiți atenți. Și luați instrumentul. Luați de cel mai de sus capăt, apoi îl întindeți și băgați apoi, uitați așa, și băgați acestea două. Și va ieșit aceasta. Și apoi dați astea jos, pur și simplu, și scoateți. Doar că eu nu o să-l dau jos acum pentru că vreau să mai continui. Și da, sper că v-a plăcut acest videoclip și sper că v-am ajutat să vă faceți brățelele foarte drăguțe din elastice. Și dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și un subscribe. Eu v-am pupat, pa!